Vasiliki Milusi din Grecia. În acest moment, pe locul 1, Ana Dementieva cu 15.350, locul 2, Carlota Ferlito cu 14.500, locul 3, Ariela Kesslin 14.125. Oh, ce salt jos. A pierdut și legarea la Dain. A avut o legare de 3 elemente, însă a pierdut-o pentru că s-a oprit. Dainlova lateral. Cloș salt înapoi grupat. Explică-ne un lucru. La bârnă, legarea două elemente înseamnă să le faci fără oprire sau să le faci păstrând acolo poziția picioarelor, fără să miști picioarele? Nu, fără oprire. În cazul în care ai un element spre înainte, urmat de un element spre înapoi, ți este permisă o scurtă mișcare de brațe. Dar dacă este prea lungă, s-a întrerupt legarea. Da. S-a pierdut legarea. Da, și nu mai primești bonificația. În schimb, dacă ai continuat fără să te oprești, dar ai schimbat poziția picioarelor, și atunci se pierde legarea, nu? Sau cum? Depinde de element. La unele elemente este permis, la altele nu. Și mai spune-ne ceva, Silvia. O gimnastă, în timpul evoluției, privește bârna sau privește înainte și ia un punct de reper? Sau se uită la bârnă? Cum privește bârna. Ce-ar fi dacă s-ar uita la pui picioare unde așez mâinile? Bine, la această urcare pe aparat nu cred că se pune problema unui contact vizual. Este... Ba da, este foarte important. Da, păi dar nu mai vezi că i-a plecat cu spatele la aparat. Când este răsturnată cu capul în jos, se uită exact unde pune piciorul. Că altfel se trezește că trezează pe lângă bârnă și nu e tocmai plăcut. La bârnă sunt accidente destul de urâte. Muchia aceea cred că te julește de multe ori. Mai ales când înveți elementele. De altfel și la băieți, la paralele. Nu doar te lovește, dar s-au întâmplat foarte multe cazuri de rupturi musculare din cauza acelei muchii de care spuneai. Parcă Andreea Răducan avea o ruptură la femur, nu? La bicepsul sau nu? Bicepsul femural, nu? Da. La bârnă obținută, făcută. Cred că da. 13